Notați ce zice. Americans who define themselves as Seventh-day Adventists Americanii care se identifică drept adventiști de ziua șaptea have an average life expectancy of about 89, au o speranță medie de viață de 89 de ani, about a decade longer than the average American. cu aproximativ un deceniu mai mult decât americanul obișnuit. One of the basic tenets of their religion Unul dintre principiile de bază ale religiei is that it is important to cherish the body este că este important să prețuiești that's on corpul loan from God. primit în împrumut de la Dumnezeu. Then it says, which means no smoking. Ceea ce înseamnă fără fumat. Amen. Amin? Amen. Amen. Amin. Then it also says Apoi zice, no alcohol abuse. fără abuz de alcool. Amen. Amin? Then it says Apoi zice, no overindulging in sweets. sau excese de dulciuri. Is there still an amen? Avem amin? Usually gets more quiet De here. obicei aici mai încetișor. Followers, typicalistic, Urmașii acestei religie urmează, to a vegetarian diet de obicei, o dietă vegetariană based on fruits, grains, nuts, and vegetables. bazată pe fructe, legume, fasole și nuci. And they are also very focused on family. Și fac multă mișcare, de asemenea fac multă mișcare, da. Now, imagine the world is looking at this article. Imaginați că oamenii se uită la acest articol And they say, you know what, I want to learn to live to 100. și zic, eu vreau să învăț cum să trăiesc până la 100. And they search up Adventist church. Și cată Biserica Adventistă de ziua șaptea. And guess which church popped up on the Și map? ghiceți care biserică îi se dă pe mapă. This